Deschideți inima și hai să vedem Moldova cum n-ai mai văzut-o niciodată. Hai să o vezi în zbor, cu grația păsărilor și libertatea vântului. Hai să o vezi de sus, cu ochii soarelui și a străbunilor care ne veghează din ceruri. Hai să-ți redescoperi țara. Hai să-i găsești comorile ascunse la 2 pași. Dincolo de zidurile unei cetăți, dincolo de un deal, dincolo de un... De când n-ai mai fost pe acolo? Plutind printre nori îți vei reaminti ce te leagă de acest pământ. Îți vei reaminti de Moldova locurilor sfinte și frumuseții pure, de Moldova istoriei vii și a liniștii. Timpul trece și cu toții creștem. Ne cresc aripi și uneori zborul vieții ne duce departe. Acasă, însă rămâne acasă. Plaiurile care ți-au vegheat venirea pe lume și primii pași sunt aici. Așteaptă doar să le revezi cu alți ochi. Avem un tezaur de neprețuit. Arată-l tuturor prietenilor de aici sau de peste mări și sări și apoi hai prin Moldova. Deschideți inima și lasă frumusețea Moldovei să-ți umple sufletul. Regăsindu-ți țara și locurile ei minunate, te vei regăsi pe tine. Îți vei regăsi rădăcinile, puterea și rostul și mândria de a spune tuturor: sunt moldovean și inima mea este inima Moldovei.